Alertă națională de gripă. 5 oameni și-au pierdut viața în acest sezon din cauza virusului gripar. Specialiștii au confirmat primele 4 cazuri de gripă sezonieră și la nivelul județului Olt. Pentru 3 dintre pacienți a fost identificat virusul gripei porcine, iar pentru celălalt virusul AH3. Toate persoanele diagnosticate cu gripă nu fuseseră vaccinate. Din fericire, starea de sănătate a pacienților care au fost diagnosticați cu gripă este una favorabilă. Este vorba despre 4 persoane, din care 2 sunt de sex feminin, iar 2 de sex masculin, cu vârste cuprinse între 35 și 82 de ani, persoane care au fost nevaccinate antigripal în acest sezon rece 2018-2019, 3 cazuri sunt din mediul rural, de la nivelul județului Olt și un caz de la nivelul mediului urban. Medicii susțin că cea mai sigură metodă de prevenire a bolii este vaccinarea. Direcția de Sănătate Publică Olt recomandă măsuri generale pentru prevenirea virozelor, respectiv respectarea măsurilor de igienă individuală, de spălarea pe mâini cu apă și săpun ori de câte ori este nevoie, evitarea aglomerațiilor de persoane sau al contactului cu persoane bolnave, consumul cât se poate mare de lichide calde. Deocamdată nu se poate vorbi despre o epidemie de gripă, însă situația este alarmantă. Antibioticele sunt inutile în tratarea gripei, spun specialiștii.